Bă, tu mă jur pe mine? Băieții mei de pe stație, haideți aici la interval la intrare în Brăilița, că să joacă unul cu focul. Hai că vezi tu. Nu vă supărați, sunteți liberi? Haideți, vă rog, că trebuie să ajung la aeroport. La aeroport? Da. Aveți bagaj? Da. Haideți cu el în spate. Dați în coac. Dar ce faceți cu asta aici? Eu vă întreb pe dumneavoastră ce aveți în bagaj. Unde mergi? Summerland. 80 de lei. 60. 90. 70. 100. Bine, bine, gata, hai că urc. Hai, sir. Hai odată cu ușa aia, unde? Sorry? You go where? Oh, here. 3 km. Euro, dollar. I have euro. Din benzin. 50 euro. Money first. Unde mergeți? Umbrella. Bună seara, la autogară, vă rog. Unde? Acolo unde oprește madanul, da? Da. Păleleo, tu nu ești fata lui Gheorghe lui Lepătatu de să mai jos decât Logan? Ba da. Păi am fost coleg de clasă cu Tacto, de liceu. Sunteți din Sibiu? Nu, din Vâlcea, am venit aici la facultate. Da, după vă întoarceți în Vâlcea, da? Colegul, prinsă și tu o cursă azi? Prinsă-i pe dracu să mă ia, avut o cursă de 500 de metri și aia fu pe ziua de azi. Ia. Mă luați și pe mine 300 de metri mai în față. Bă, iau, haideți. La spital, vă rog. Haideți repede că nasc. No bine, doamnă, unde Ardeșe? Unde mereți? La ce spital?